A cincea noapte magică, noaptea scorpionului. Te rog să începi prin a-ți găsi o poziție confortabilă. Și apoi închide ochii. Te mai rog să petreci câteva momente creând o atmosferă de recunoștință în interiorul ființei tale. Foarte bine! Concentrează-ți atenția asupra respirației, urmărindu-i ritmul. Observă cum aerul intră și cum apoi îți părăsește trupul. Fii observator. Iar acum te rog să îți concentrezi atenția pe zona inimii. Cu fiecare expirație, simți cum tensiunea și stresul îți părăsesc ființa. Le lași să plece. Le scoți din tine cu fiecare val de aer pe care îl elimini pe nas. Iar cu fiecare inspirație simți cum liniștea și pacea te cuprind tot mai mult. Cu fiecare inspirație simți cum liniștea și acceptarea cresc și se extind în lăuntrul ființei tale. Ești aici, acum, și ești pregătit. Ești pregătită să îți începi călătoria în a cincea noapte magică. Foarte bine! În fiecare dintre cele 12 nopți magice, una dintre cele 12 zodii îți vor acorda o întâlnire directă în care poți aprofunda specificul zodiei respective, poți dezvolta și amplifica percepția ta asupra calităților zodiei respective sau poți vindeca defectul sau defectele pe care ți le evidențiază zodia. Și, foarte important, în aceste nopți îți poți aminti mai ușor ceea ce ești cu adevărat, și anume o scânteie divină, o ființă spirituală, ființă galactică. Inspiră profund și expiră lent tot aerul din plămâni. Foarte bine. Iar acum, în această a cincea noapte magică,
roagă arhaiul constelației Scorpionului să îți regleze percepția astfel încât să trăiești, să simți și să te bucuri de vibrația înaltă a zodiei Scorpionului. Astfel, în acest moment, te eliberezi și te vindeci de orice dorință de răzbunare. Te eliberezi și te vindeci acum de orice teamă, de orice frică. Te eliberezi și te vindeci acum de gelozie. Te eliberezi și te vindeci acum de invidie. Te eliberezi și te vindeci acum de dușmănie. Și te eliberezi și te vindeci acum de orice fel de obsesie. Foarte bine. Este foarte bine. Din ce în ce mai bine. Iar acum ești liber. Ești liberă să percepi, să exprimi și să manifesti în mod constructiv atât cât ai nevoie și când ai nevoie pasiune, magnetism, sexualitate, înțelepciune. Ești liber, ești liberă să manifesti forță, energie, inițiativă. Ești liber, ești liberă să exprimi dorința de a cunoaște, de a descoperi, de a cerceta și de a transforma. Și da, chiar în acest moment, manifesti credință și entuziasm și îți împlinești cu bucurie misiunea spirituală. Foarte bine. Și când ești pregătit, ești pregătită, revino încet, ușor, aici și acum, în acest spațiu de lumină și iubire.